Salutare lume și este un nou episod din Skywars. Împreună cu Cosmin, da, mă știți că acum mai fac și episoade. O să jucăm un Skywars. Da, hai să încep. Hai să intrăm pe el. Așa să mă aranjez. Acum, așa. Da, un pic o să mă duc, da, o să mă duc acolo, stați puțin să dau volumul încet. O să fac și filmulețe cum să o face Skywars-ul. Stați că nu mă bag în portal, nu stați. Stați puțin să ies. Da, și dacă vă place seria mea de Skywars, să dați un like. Da, sigur să dați și să vă abonați. Da, cam altele nu mă iert Skywars-ul, am încercat, sunt pe altă versiune. Eu am versiunea 1, versiunea 1.0.4.1, este foarte bună. Așa, să vedem acum mă bag oare în portal. Stați puțin aici că nu mi se vede acum așa. Da, o să vă arăt și din X5 episoade, uite acum m-am băgat. Oare e cineva? Uite aici. Dacă se vede până unde ajung. Oare până unde ajung? Oare ajung până acolo sus? Nu, uite. De mine, nu pot sări până la a treia. Așa. Mamă, what the fuck? Deci eu nu am hack, uitați. Nu am hack. Nu am Kilaura, ca toți măgarii. Da, vă spun, cine are Kilaura să nu jucați cu ei că vă bate. Uite, fraților, până unde am ajuns. Dacă vă place să ajungeți și voi până acolo, să vă abonați și să dați like-uri. Să-mi ziceți dacă scrieți comentarii, dacă... Asta nu mai lasă. Dacă vă place seria... Da, să scrieți în comentarii dacă vă place seria mea de Skywars, că o să mai vă fac. Și da, să vă abonați. Asta am zis mai... Și să dați subscribe-uri de alea. Uite că începe. 5, 4, 3, 2, 1 și a început. Așa. Uite, sunt pe bulin, o să mă duc să-l bat pe dracul ăla. Iau cisul ăsta și pun jos și ăla. Te-am dat în sus, what the fuck? Asta e liber. Te-am bătut una, what the fuck? Ce a avut? Mamă, oare 7 atacuri? 8 atacuri! Mamă, stai, ce? 8 atacuri, Harhes 2, 7 atacuri, iau asta. Uite acolo hoațe, bandită, mamă. Cața aici, copiloasă. Da. Mamă, toți iau arcuri. Am de arc și săget. Dacă nu ales
poate... Uite acolo poate nu ajung, dar nu ajung. Uite un salvator. Dacă o pierdem, nu să nu ne enervăm sau așa. Cum să vă zic eu, dacă pierd. Sunt cam mulți jucători. Sunt mulți. Mamă, nu se deschide. Ce este? În fie. Nu mai contează. S-a deschis. What the? What? Nu înțeleg. Dacă poate mă prinde ăla. Că m-am jucat. Bă, nu se deschidă chesturile, bă. Și ăla tot deloc. What? Mamă, ce ia îi pe el. What the fuck? Eu nu mai am avut jucători de ăștia. Vă zic, nu mai am avut jucători de ăștia. Vedeți și voi nu merge. Na. Doamne, nu merge. Uite-te, na. Doamne. Deci, închidem acum episodul. Ba nu, hai să mai facem tura de Skywars, că ăsta nu e. Când se ieșiți dintr-un Skywars, spuneți asta și scrieți hub și uite, vă dă acasă. Dacă pe mine acum nu știu ce are, stai că o să vă arăt. O să intru pe totul Skywars. Așa. Uite, dacă o să vă arăt, uite, dați aici și dacă aveți poze de astea cu skin, dați pe el. Uite, eu acum mi-am ales skinul lui Deșa. Asta, nu știu ce. Hai să vedem, că eu nu m-am avut Skywars-ul ăsta până acum, nu mi-am mers. What? Nu pot să mă urât, mă. Oh my god. Mamă! Du-te, bă, urât. Să le... Opa! Uite aici. Intrăm la ăsta. Acum sigur o să-mi meargă. Pentru că mi s-a făcut internetul, uite aici ce puțin am, vedeți? Și sunt sus. Fac aici. Așa. Și acum trebuie să închid episodul pentru că știți, prea mult am filmat. Dar în fine, o să mă, dacă vă place episoadele mele, să dați like și să vă abonați. Cel mai important să vă abonați, să vă jucați și să dați like-uri, să vă abonați. Mai vă zic o dată, să vă abonați. Eu o să fac mai multe episoade din Skywars-uri și o să vă arăt. Uite, acum nu știu ce mi s-a întâmplat. Chiar am lag puțin, dar voi sigur nu o să aveți. Uite, am început, de aia am avut lag și de astea. Uite, vedeți? Uite, oameni. Da, și la vreo 20 de minute o să închidem. M-a băgat o sticlă, dar de ce? Pentru că eu am pus jos. Nu, bă, el pică pe copac. Bă, du-te, bă, de aici. Încolo, vreau să pic. Că acolo îți dă, nu știu ce, săbii frumoase și de astea. Uite, acolo. Yes. Bă, țiganul, vedeți voi? Bă, mă distruge lagul ăsta, nu mă lasă să plec. Bă, Doamne, bă, lasă-mă în pace. Lasă-mă în pace. Așa.
Chesturi, că nu am nimic. Chesturi. E, putem să ne batem. Fugiți! Salvați-vă, că eu nu am nimic pe mine, nu mă. Uite ce... Oh my god! Ce am găsit? Mor, fraților! Deci nu mai am găsit așa ceva în viața mea. Mamă! Scuzați-mi că un pic de gălăgie, Carlos se uită și nu mă lasă să filmează. Te-am spus să se ducă în altă cameră. Ei, nu pot să mă duc acolo. Așa. Mai un golden apple. De nu am avut. Oh my god. Deci eu nu am văzut în viața mea să am armură așa simplă pe mine. Nu am văzut. Fix acum nu mi-am dat seama că când mă uit am avut armură acum fix. Uite, arc. Arc. Bă, arc, bă, arc și săgeți, arc și săgeți. Da, eu cunosc mapa asta, de multe ori m-am jucat. Și toate locurile. Jucăm până la maxim 13 minute. Hai să batem acum pe toți rumpem. Uite, ăla are cartă puternică. A plecat. Treci încoace. Bă, treci încoace. Bă, tu te legi de mine, bă. Te iau topul când țopăie și e. Să-l ascult și eu pe el. Hack, are hacker. Hack. Uite, vedeți voi și voi cum zboare pe jurul meu. Vino încoace, mă. Te-am prins, bă. Luași toate itemele. Bat acum. Bă, nu m-a scăpat, bă. Te bat, bă. Mână cu un gol de nepezi ca să te pot bate. Mamă, nu mai avea scăpare. Așa. Mamă, ce ratar e! Bun, și dacă vă place episoadele mele astăzi din Skywars, primul episod, de fapt, să dați un like. Acum eu trebuie să închid, că v-am promis că la 13 minute trebuie să închid. My god! Deci m-a bătut, ați văzut și voi. Acum trebuie să închid episodul, numai să mi se facă așa. Și dacă v-a plăcut episodul ăsta, să dați like și să abonați și să subscribe. La revedere!